Bună ziua! Numele meu este Florin Comănescu, sunt medic stomatolog și practic chirurgia dentoalveolară în cadrul clinicilor Victoria. Mai precis în cadrul clinicii Victoria Pitești, unde îmi desfășor activitatea în fiecare zi. Astăzi o să vă vorbesc puțin despre adițiile dentare. Adițiile dentare sunt niște proceduri complementare inserării implanturilor dentare. Deci, în cadrul implantologiei, ele sunt niște proceduri suplimentare, dacă vreți, pe lângă inserarea de implanturi și sunt necesare atunci când pacientul dorește implanturi, iar acest lucru nu este posibil din cauza deficitului de os, din cauza lipsei de os. Sunt foarte frecvente astfel de situații când pacientul se prezintă pentru inserarea de implanturi și constată că această procedură nu poate fi dusă la bun sfârșit. Acum, adițiile de os sunt de mai multe tipuri. Sunt adiții mai simple și sunt proceduri de adiție osoasă mai complexe. Avem două categorii. Când pacientul vine în cabinet se prezintă cu niște dinți care sunt compromiși și urmează ca noi să-i extragem și acolo să inserăm niște implanturi. Situație în care noi vom face extracțiile, sau mai avem situația când pacientul vine deja cu dinții extrași, deja cu niște alveole post-extracționale vindecate și osul, dacă vreți, este vindecat, dar și într-o cantitate mult mai mică decât a fost înainte de extracție. Și atunci abordarea este diferită. În prima situație, când noi facem extracțiile dentare, avem de-a face, dacă vreți, cu cea mai simplă procedură de adiție osoasă. Când facem extracția dentară, inserăm implantul, dacă este posibil, în aceeași ședință și completăm cu puțin os în vederea obținerii unei vindecări bună. Sau facem extracția și, dacă nu putem insera și implantul în aceeași ședință, va trebui să facem grefarea alveolei post-extracționale cu os, astfel încât noi să obținem acolo un volum osos adecvat inserării implanturilor. Ulterior să putem pune implanturi fără a avea probleme. Altfel, alveola se strânge în urma vindecării și se poate obține un volum osos insuficient. Deci asta este prima situație, dacă vreți, în care avem de-a face cu adiții de os și cea mai simplă. Deci prezervarea alveolei în vederea inserării ulterioare a unui implant. Pur și simplu adăugarea de os în alveolă și lăsarea pentru vindecarea unui interval de timp undeva la 5-6 luni de zile. Cea de-a doua situație în care pacienții vin deja cu extracțiile făcute în altă parte și cu osul vindecat, impune alte tehnici de adiție osoasă. Și iarăși putem vorbi de o adiție simplă, în care pacientul prezintă un volum de os aproape suficient, în care se pot face niște adiții osoase de completare sau niște adiții de contur, cum le spunem noi, când osul este, dacă vreți, suficient, dar estetic, în urma inserării implantului și aplicării coroniței, constatăm o diferență de os între dinții vecini și locul unde s-a inserat implantul. Și atunci acest lucru nu trebuie lăsat așa și atunci se realizează adiția aceasta de contur, care iarăși e o tehnică simplă de adiție osoasă la nivelul implanturilor. De asemenea, când osul este subțire, în jurul implanturilor, trebuie completat și susținut
astfel încât să nu avem niște procese de resorpție foarte mari, să nu pierdem osul din jurul implantului. Și de asemenea vorbim de o procedură de adiție simplă sau adiție laterală. În funcție tot așa de tipul de atrofie a osului unde urmează să inserăm implanturi, dacă avem de-a face cu o atrofie verticală sau de o atrofie în plan orizontal, putem face alte tehnici de adiție osoasă, niște tehnici mai complexe și aș enumera aici tehnica de ridge split, de split, pur și simplu se secționează creasta osoasă și se dilată, se expandează pentru a se putea pune implanturi și se completează cu os, se face o adiție de os în interior, între cele două lame de os, dacă vreți, pe care le-am obținut expandând creasta osoasă. O altă tehnică de augmentare osoasă, de adiție osoasă, este tehnica bine cunoscută, tehnica GBR sau Guided Bone Regeneration sau regenerare osoasă ghidată, în care folosim membrane nerezorbabile, membrane de titan sau membrane de teflon ranforsate cu titan, plasate în jurul osului la o anumită distanță, sub care se aplică os, astfel încât să ghidăm volumul de os pe care ne dorim să-l obținem. Îl ghidăm prin folosirea acestor membrane. O altă tehnică de adiție osoasă, care este folosită în stomatologie, în chirurgia dentară, este adiția cu bloc osos, în care se recoltează pur și simplu o lamelă osoasă din cavitatea orală. E bine ca locul de recoltare să fie oarecum în vecinătatea zonei unde punem implantul, astfel încât pacientul să nu aibă de-a face cu o dublă intervenție chirurgicală. Și se recoltează această lamelă, se fixează și ulterior, după vindecare, în zona respectivă se poate pune un implant. Cam astea ar fi în mare tehnicile de adiție osoasă. Deci avem de-a face cu adiții ușoare, adiții mai complexe, diferite tehnici și de asemenea diferă oarecum și timpul în care noi punem implanturile. Putem face o adiție osoasă și să inserăm implanturile în aceeași ședință sau putem să facem o tehnică de tipul celei pe care am descris-o mai devreme cu bloc osos, în care așteptăm un minim de 6 luni de zile, 5-6 luni de zile, dacă vreți, până se vindecă și ulterior putem pune și implanturile. Cam asta ar fi despre adițiile de os. Ar mai fi aici poate de menționat și materialele care se folosesc în cadrul adițiilor de os. Sunt diverse tipuri de os care se folosesc în stomatologie. Sunt cel mai standardul de aur, cum se numește în breasla noastră, osul autolog, osul recoltat de la pacient, este cel mai bun și cel mai predictibil, dacă vreți, ca și șansă de integrare, însă din cauza faptului că volumul pe care noi putem să-l recoltăm, volumul de os de la pacient este mic, atunci ne îndreptăm spre cea de-a doua varianta varianta xenogrefei sau osului de origine animală, care se folosește pe scară largă în chirurgia dentară, este cel mai des întâlnit și el se folosește și datorită densității foarte bune, ajutând a se obține un volum de os cu o densitate superioară, densitate bună. Mai sunt și grefele aloplastice cu materiale de tipul fosfatului tricalcic
și de asemenea mai sunt și alogrefele cu os uman, care deocamdată la noi în țară înțeleg că încă nu sunt omologate. Ca și membranele care se folosesc sunt membranele de colagen. Membranele au rolul de a face legătura, dacă vreți, între grefa de os care se aplică la nivelul situsului implantar și, de fapt, e impropriu spus a face legătura, a crea o barieră între grefa de os și țesuturile moi care acoperă grefa de os, astfel încât țesuturile gingivale, țesuturile moi să nu interfere cu osul adiționat și să se poată forma os acolo și nu doar un țesut moale în care s-a enclavat țesutul conjunctiv care a acoperit practic grefa de os. Cam asta ar fi în mare ce am putea vorbi pe acest subiect, pe partea de adiții osoase. La revedere!